Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria Jamilei. Vom face astăzi împreună rulouri cu scorțișoară și vă invit să rămâneți alături de noi pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 250 de ml de lapte, 550 de g de făină, 150 de g de zahăr brun, 50 de g de unt topit, 150 de g de unt la temperatura camerei, 2 ouă, 50 de g de zahăr alb tos, 10 g de drojdie uscată, o lingură de scorțișoară, 2 pliculețe de zahăr vanilat și un praf de sare. Pentru început voi pregăti aluatul și voi începe cu făina, pe care o voi cerne. După ce am cernut făina, voi pune zahărul alb tos. Puteți pune și mai mult pentru un aluat mai dulce. Voi adăuga drojdia, nu este nevoie să o dizolvăm, zahărul vanilat și puțină sare pentru gust. Amestecăm puțin ingredientele și voi pune cele 2 ouă, untul topit, dar răcit. Voi începe să amestec ușor. Ouăle sunt și ele la temperatura camerei. Voi adăuga apoi laptele, care este călduț. Trebuie să fie călduț, dar nu fierbinte. Și încep să încorporez laptele și să frământ. După ce am adăugat tot laptele, voi începe să frământ bine aluatul pentru a încorpora toată făina. Puteți folosi și un mixer după aceeași metodă, va fi mai ușor. După ce am încorporat toată făina, voi începe să frământ aluatul pentru aproximativ 15 minute sau până ce devine suplu și elastic. După aproximativ 15 minute de frământat, cam așa va trebui să arate aluatul. Va trebui să fie moale, dar nelipicios. Îl puteți frământa în bol sau pe masa de lucru, cum fac eu aici. Adăugați foarte puțină făină, doar la nevoie, și continuați să-l frământați până va arăta exact așa. Voi transfera aluatul într-un bol uns cu ulei. Îl întorc pentru a fi uns și aluatul pe ambele părți. Acopăr bolul cu folie de plastic și voi lăsa aluatul să crească la loc călduț până își va dubla volumul. Între timp ne vom ocupa de amestecul de unt cu care vom unge aluatul, așa că voi pune untul, care este la temperatura camerei și este unt cu 80% grăsime. Îl amestec puțin. Adaug apoi zahărul brun, o lingură de scorțișoară. Puteți pune și mai multă sau mai puțină dacă doriți, sau dacă nu vă place, o puteți omite cu totul. Amestec bine totul. După ce am amestecat foarte bine totul, cam așa va trebui să arate amestecul. Îl voi lăsa acum deoparte și voi aștepta ca aluatul să crească. Aluatul a crescut, așa că putem să îndepărtăm plasticul. Îl dăm puțin deoparte și punem făină pe blatul de lucru. Răsturnăm aluatul. Presărăm făină și deasupra lui. Îl aplatizăm ușor cu palmele. Apoi cu un sucitor îl vom întinde. După ce am întins foarte bine aluatul, voi pune amestecul de unt pe care l-am făcut mai devreme. Îl întind foarte bine cu o spatulă pe toată suprafața. Voi lăsa loc doar pe margini, pentru că nu vreau să iasă umplutura din aluat. După ce am întins foarte bine amestecul de unt cu zahăr și scorțișoară, voi începe să rulez cât de strâns pot. Voi unge marginea aluatului cu puțină apă. Puteți folosi și o pensulă, dar nu este neapărat nevoie. Și rulez până la final. Apa mă va ajuta să sigilez bine aluatul.
Cu un cuțit foarte bine ascuțit, voi tăia marginile ruloului din ambele părți. Voi tăia acum ruloul în jumătate, iar apoi voi tăia fiecare jumătate în 6 bucăți, astfel încât să obțin 12 bucăți de rulouri. După ce am tăiat rulourile, le-am pus într-o tavă de 35 pe 25 de cm, iar acum le voi lăsa din nou să crească pentru aproximativ 20 de minute, cât să-și dubleze din nou volumul. Când rulourile și-au dublat volumul, le vom pune la cuptor, în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru 30-35 de minute. După aproximativ 30 de minute, rulourile sunt gata, arată minunat și miros foarte bine, le voi lăsa acum să se răcească, iar apoi le voi scoate din tavă și le voi servi. Rulourile cu scorțișoară s-au răcit, așa că vă pot arăta unul. Îl voi desprinde, partea cea mai bună este acum. Uitați cât de frumos se desprinde. Haideți să vedeți cât de bine poate să arate. Și cât de pufoase sunt aceste rulouri. Ia uitați cât de frumos se desprind. Miros extraordinar de bine a scorțișoară și a unt. Sunt extrem de pufoase. Ați văzut că nu se fac greu, sunt delicioase, le puteți servi cu glazură sau cu puțină miere. Eu le voi lăsa așa cum sunt pentru că sunt suficient de dulci. Am ajuns și la sfârșitul acestei rețete, așa că vă dorim poftă bună și vă așteptăm cu drag la rețeta următoare. La revedere!